Numele Lui să fie slăvit. Binecuvântat să fie că în seara aceasta s-a prezentat în locul acesta. Și aș vrea ca toți care suntem prezenți aici să spunem: trăiască Domnul! Trăiască numele Domnului! Trăiască Domnul că este bun și și-a înnoit îndurarea față de noi. Este prezent în seara aceasta și vrea să ne vorbească. Dacă noi vrem să venim aici și să spunem ceva, fără ajutorul lui Dumnezeu nu vom putea face nimic. Și rugăm pe El, în bunătatea Lui, în mila Lui, să se mai îndure de noi încă o dată și să mai torne o picătură din sângele Lui. Binecuvântat să fie numele Lui. E o seară de har, o seară de binecuvântare, o seară care a rânduit-o Domnul. De aceea vrem să lăudăm în seara aceasta pe Domnul. În Psalmul 46, primul verset, cuvântul lui Dumnezeu spune că Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru. Un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. E minunat în prezența Domnului și eu am dorința că așa am promis Domnului. Ori de câte ori voi intra pentru prima dată într-o biserică, voi spune ce a făcut Domnul pentru mine. El e un Dumnezeu îndurător, bun și drept, care se îndură de cine vrea și de cine îi place. Și vreau să vă spun că Domnul s-a îndurat de mine. Și în urma problemelor care le-am avut de sănătate, Domnul m-a vindecat, m-a lăsat în viață, și pot în seara aceasta să-i mulțumesc Lui, trăiască numele Domnului. Am stat și am cucedat asupra cuvântului Dumnezeu și am pus o întrebare. Și vreau să vă pun și vouă în seara aceasta. Merită Domnul să fie lăudat? Merită, că e un Dumnezeu milos. Vreau să vă spun că în urmă cu 6 ani, la un control amănunțit, în urma unor niște analize, am fost depistat cu o boală care de multe ori ți este greu să o pronunți. Am fost diagnosticat cu cancer la colon. Și când am auzit acest verdict, în cuvântul lui Dumnezeu, în Psalmul 11, versetul 3, cuvântul lui Dumnezeu spune: și când se surpă temeliile, ce ar putea să mai facă cel neprihănit? Vreau să vă spun că în lume vom avea necazuri. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu: îndrăzniți, că Eu am biruit lumea. Când stai sub ocrotirea celui prea înalt și te odihnești la umbra celui atotputernic, atunci să știi că ai cui să te rogi și să-i spui: Doamne, intervină în viața mea. Și Domnul mi-a dat biruință, trăiască numele Lui. M-am gândit că în urmă cu ceva ani, în urmă am fost în Israel. Am fost 3 ani consecutiv în Israel plecați. Și după ce am văzut mai multe obiective acolo, ne-au dus la o fabrică de măsline. Ei ne-au chemat acolo să le facem ceva vânzare și să ne arate mai multe lucruri acolo, printre care era și o presă de măsline. Și în momentul acela am văzut acea presă în care erau băgate măslinele și dădea mai multe categorii de ulei. Un ulei normal, un ulei mai fin, altul și mai fin. Și m-am întrebat ce rost are să știm noi aceste lucruri. Și mai târziu, când am trecut prin această încercare, am înțeles că ca să dai o mireasmă plăcută în jurul tău și ca să fii uleiul acela cel mai fin, în viața ta trebuie să fii zdrobit. Și am fost încercat în felul acesta și am trecut prin încercare și mă gândeam zilele trecute că în viața mea am avut multe probleme.
Și dacă în 2008-2009, când a fost criza aceea financiară, am rămas atunci aproape de faliment, după ce am experimentat acea situație din viața mea, știți cum este omul? Este puternic și tare când are bani în buzunar. Dar când rămâne fără bani, atunci nu mai are nici putere. Nu se mai exprimă cum se exprima când avea bani. Și după ce am experimentat acest lucru, Dumnezeu m-a binecuvântat înapoi. Dar problema este că n-am învățat nimic din acel lucru. N-am învățat că Domnul ne trece prin școala vieții ca să înțelegem, să simțim cu cel care este în lipsuri, cu cei care au nevoie. Și acea încercare pentru mine, după ce am suferit o perioadă fără bani și cu probleme, n-am învățat nimic din acea problemă. Și Domnul a hotărât, dacă eu n-am învățat nimic din acea problemă, să mă mai treacă o dată. Și în felul ăsta m-a trecut prin boală. Vreau să vă spun că Domnul a fost cu mine. În urma operației care am făcut-o, am făcut chimioterapie. Îmi erau recomandate 8 ședințe de citostatice. Pentru cei care știu sau care nu știu, cred că este cel mai greu tratament. Este o otravă care se, printr-o perfuzie, se administrează timp de 3 ore și jumătate, se filtrează picătură cu picătură, nu cum e perfuzia normală, este filtrată printr-un aparat. Este o otravă care omoară celulele albe și roșii din organism. Și dacă sunt celule care au fost infectate de acest virus, acelea nu mai învie înapoi. Dacă sunt unele globule roșii sau albe care nu au fost încă atacate, alea învie înapoi. În perioada când globulele roșii și albe din organismul nostru sunt omorâte prin acea otravă, omul nu mai este coerent. Vreau să vă spun că dacă dădeam drumul la robinet să mă spăl pe mâini, simțeam ca un curent în mână, parcă mă curenta. Aveam un guler de gheață în interior la... Când vreau să beau apă, nu puteam să mai beau consecutiv 2 guri de apă. Am încercat să mănânc o căpșună când am coborât de la prima ședință, că nu știam care este efectul. Și ca și cum pui apă pe baterie, că toți cunoașteți lucrul ăsta, ca un acid, mi-a luat foc gura. Și am zis, Doamne, ce se întâmplă? Am plecat de acolo și am început să merg pe stradă, spre locul unde eram cazat. Pe fața mea se aduna ca o pânză de păianjen, ca un păianjen. Pe fața mea simțeam că pe fața mea, de la vântul acela, se formează un păianjen pe fața mea. Și ca să pot să înaintez, mergeam cu spatele. Și am zis, Doamne, dintr-un om care eram sănătos, să ajung, ca în timpul perfuziei, să merg la toaletă cu un stand care să nu mi-l scoată din mână, să intru într-o baie de 1 metru pe 1 metru, și am zis, Doamne, astea sunt gândurile care le-am avut. M-am gândit și eu să am o casă, m-am gândit să am o mașină, o familie, m-am gândit să ne bucurăm în biserică, și astea sunt toate gândurile mele. Și am zis, Doamne, intervină Tu. Și cuvântul lui Dumnezeu spune, când strigă un nenorocit, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. Vă mai pun o dată întrebare. E bun Dumnezeu? Trăiască numele Lui. Vreau să vă spun că eu până la 20 de ani nu L-am cunoscut pe Domnul. Trăiam departe de satul Fântânele, undeva pe unul mai pe Turda, la Podul Grand. Și părinții mei nu erau pocăiți. M-am căsătorit la 20 de ani. Și împreună cu soția mea L-am invitat pe Domnul în viața noastră. Și de când L-am primit pe Domnul, viața noastră s-a schimbat. Vreau să vă spun ceva. Știu că sunteți majoritatea pocăiți aici. Știți ce a făcut pentru voi Domnul? A făcut cea mai mare minune care... Eu știu, îi vă cunosc pe mulți dintre voi. Aproape pe toți. Eu știu ce a făcut Domnul pentru voi.
Știu ce a făcut Domnul pentru mine. Știți cum merită să stăm înaintea Lui? Trântiți pe burtă și să-i mulțumim Lui și să-i spunem: trăiască Domnul! Trăiască numele Lui! Ne-am uitat la oamenii care au suferit acum necazul acesta cu cutremur. Și știți ce am zis în inima mea? Doamne, ne punem inima în bogății. Ne punem inima în lucrurile pământești. Și într-o secundă se duce tot. Știți cu ce rămânem? Cu ce am făcut pentru Iisus. Dacă încă inima ta este lipită de acest pământ, dezlipește-ți inima de pământ. Vreau să vă spun că eu am experimentat multe binecuvântări în viața mea. Mi-am făcut toate plăcerile care le-am avut. Mi-am cumpărat lucruri multe. Dar vreau să vă spun ceva. Pot să spun că n-au nicio valoare. Pe lângă o rugăciune făcută în biserică, pe lângă prezența lui Dumnezeu când o simți, pe lângă lucrarea care o face Dumnezeu. Știi ce vrea Domnul de la noi? Să-L iubim. Ziceam la noi în adunare că oamenii din jurul nostru privesc la noi ca la o fereastră. Și când văd că mai avem probleme, vine și ne îndreaptă: de ce mai mergi la adunare? De ce îl slujești pe Dumnezeu? Că ei nu știu, că n-au gustat din bunătatea lui Dumnezeu și din dulceața lui. Și dacă ar fi să pot spune cum se vede din exterior, m-am gândit la câteva lucruri. În 1997, mergând spre Pitești, m-am răsturnat cu mașina. 4 persoane în mașină, mașina a fost făcută praf, un sielo. Nici o persoană n-am avut nimic. Ulterior, așa cum vă spuneam, am ajuns la faliment în 2007, 2008, 2009. Dumnezeu ne-a binecuvântat înapoi în urma acestei probleme. După alți ani, m-am îmbolnăvit de cancer. Dumnezeu mi-a dat sănătate. Vreau să vă spun că în urma a tuturor problemelor care le-am avut, am făcut analize din 6 în 6 luni, 3 ani la rând consecutiv, apoi din an în an, 3 ani, alți 3 ani, de 6 ani, sunt de când am fost bolnav. Sunt perfect sănătos și vreau să-L aud pe Domnul. Că la jumătatea tratamentului care îl făceam, am fost la un cer de rugăciune. Și cuvântul Domnului mi-a spus astfel: iată că oamenii stau grupuri, grupuri și spun: nu va mai trăi. Va mai trăi doar atât. Alții spun: va mai trăi atât. Dar eu spun că viața și anii sunt la mine. Și iată că îți voi da viață. Și ca semn că ți-am vorbit, medicii îți vor schimba diagnosticul. Vă mai întreb o dată: este bun Domnul? Merită să lăudăm pe Domnul? Merită, că ne-a făcut mult bine. Și așa cum vă spuneam, cu vecinii care vine și văd: ai avut problema cu tare, ai avut problema cu tare, ai avut problema cu tare. De ce îl slujim și pe Dumnezeu? Îl slujim pe Dumnezeu pentru că ne-a mântuit. Ne-a dat mântuirea în dar. Suntem copiii Lui. Și cât mai trăim pe acest pământ, este o fracție. Foarte puțin mai trăim. Am ajuns leatul nostru la 50 de ani. Se spune că pentru cei mai tari la 70. Vedem oameni care mor la 48 de ani, la 23 de ani. Și viața noastră este în mâna Lui. Vreți să fiți veșnicii cu Domnul? Stați aproape de Domnul. Iubiți-L pe Domnul. Faceți voia Lui. Fiți gata să faceți lucrarea Lui. Și Dumnezeu vă va binecuvânta. Numele Domnului să fie binecuvântat. Aș vrea să mai facem o rugăciune, ridicați pe picioare și să-i spunem Domnului: Doamne, Tu ești singura mea fericire. Ești cel mai frumos dintre oameni. Harul este turnat pe buzele Tale, de aceea Te-a binecuvântat Dumnezeu pe vecie. Războinic viteaz, încinge-ți sabia, podoaba și slava. Da, slava Ta, fii biruitor. Suie-te în carul Tău de luptă, apără adevărul, blândețea
și neprihănirea și dreapta ta să strălucească prin isprăvi minunate. Domnul e în adunare și vrea ca fiecare din noi să ne deschidem inimile. Ai loc în inima ta să îl primești pe Domnul seara aceasta. Deschide-ți inima și spune Domnului: Doamne, intră Tu în inima mea. Vreau să mă rog înaintea Ta și să spun: Doamne, eu ăsta sunt. Ne cunoaște Domnul. Știe absolut tot despre noi. Dacă crezi din toată inima ta că Domnul Iisus este prezent în seara aceasta aici și că ți-a vorbit, rogă-te Domnului, spune: Doamne, vreau să Te primesc în inima mea, în viața mea, și numele Tău să fie slăvit în toate. Amin. Să intrăm în rugăciune.